Bă, Luci! Ce dracu, ești predator? Ești predator? Ești predator, frate? Toarnă și niște bere pe el! Toarnă niște bere pe el, mă, pulă! Mai știi de cine, mă? Pule! Ești din predator, frate? Spală-te, Luci, cu bere! Pule, te-a camuflat, fute pe noi! Opa! Te-a făcut din trupele speciale! Stai în apă! Vede, Luci, că-mi place că nu te lasă! Dă-te, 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 dă-te! Colegul! Dă-te că se mai vrea un pic de predator! Aici îl duce! Groapă cu noroi! Haide, mă! Te luai, te-a săturat! Stai în apă! Luci, stai repede în apă! Vedea ți-ar mamă, bă, Lucică, ia pe cineva în braț! Cum să-i bagi numai în gură, bă, Nu-ți nebun, bă, bă. lasă-o pula! Băi, te-ai săturat? Predator de România, frate! Stai că dau eu, ți arată-i tu acum. Ia uite-l, măi, la Nămol, la Năbudan! Bă, unde ești, bă, la Năbudan? Uite-te! Păganea! Hai, ce-i dădea cu... Îți dai seama ce tem bun o să aibă acum? Nu-ți mai asă coșuri acum, pulă! Stai că acum ai de apă. Datorule, fute pe noi! Hai, mă! Ce răgâit au zis, hai, mă! Hai, mă! Mie-mi place! Bă, că și el nu se lasă prostul. Bă, Luna, Luci! Hai la Nămol, că e mai distractiv. La Nămol! Hai la gheață! Nu mă las, mă, pulă! Nu! Asta numai asta nu mai rămas. Lasă-l la acolo, nu merge la nimeni. Hai că Hai, mă, să dăm bere! Hai că a fost frumos, hai! Bă, dar te-ai lovit și tu când te-ai lăsat. Hai să bem una, mă, și mea! Hai că... Wow!